good to be here, neighbors. First of all, thank you for the invitation to Georgeta, to Miruna, to the organizers. Thanks to Ludmila for translating. My name is Borislav Sandov, but you can tell me just Bobby, like shortly. I'm one of the co-spokespersons of the Fracking Free Bulgaria movement. I'm an activist for many years, like 10 years in the green movement in Bulgaria. And at this moment, I'm also one of the 3 co-chairs of the Greens in Bulgaria, Zelenite. I'm here because I think we can be useful, me and my colleague from Bulgaria, and somehow to help you more to find your ban on shale gas and Russian montana as well. Suntem aici pentru că credem că putem să vă ajutăm în această problemă, ca și în problema cu Rusia montană. We have like 1 year experience. We start our campaign at this time last year. Experiența noastră este de un an, am început campania anul trecut. We worked a lot, and I'm sure that some of our examples can be implemented here as well. 20 de minute, ca să Ready? Alright. Hello again. I have a presentation. So just push this one and full screen. Let me just make it. Okay. So it's a short presentation, but easily show you what is the situation. Este o prezentare foarte scurtă, dar vă arată foarte clar care este situația. Okay. First of all, it was a presentation I made in World Water Forum in Marseille, in France, in March this year, and now repeating in Bucharest. Este o prezentare pe care am susținut-o la Forumul Mondial al Apei în Marseille, în Franța, și acum o repet aici în București. First of all, it's about the competition. They're using water, they're using land. It's a competition between them and the other sectors like agriculture, like tourism, like water supply, like rural development, and so on and so on. În primul rând este vorba de o competiție, pentru că ne batem de ceea ce îi folosesc, adică apă și terenul, ceea ce înseamnă că le răpesc de la celelalte sectoare care le-ar folosi, adică sectorul agricol, sectorul de turism, apa potabilă și așa mai departe, dezvoltare rurală și toate celelalte. For example, we made a simple calculation only about the land using of fracking, and between the concession money came from this, and the money came from the subsidies from the rural agriculture policy from European Union. Am făcut, de exemplu, un calcul foarte simplu legat de teren și am făcut o comparație de banii pe care cineva îi primește în momentul în care își concesionează terenul sau banii pe care îi primește din partea Uniunii Europene pentru că își lucrează terenul. So it's like for 5 to 7 years, the money from the subsidies are bigger than the money from the wells, and as you know, from the subsidies you're growing this land, you're using it in sustainable way, and in this way you're forgetting about this land. Pentru o perioadă de la 5 până la 7 ani am calculat că subvențiile primite din partea Uniunii Europene depășesc ca sumă banii pe care cineva îi primește pentru că și-a concesionat terenul pentru foraj. Și în plus de asta, pe lângă diferența de bani, în momentul în care folosești subvențiile de la Uniunea Europeană, tu folosești terenul din punct de vedere agricol, deci într-un mod durabil. Because land using is not the wells, but it's also technical equipments, parking, roads, and so on, pipelines. Pentru că din momentul concesionării terenului, el nu va fi folosit doar pentru puți și pentru foraj, pentru tot ceea ce presupune șantierul, cum spunea și Georgeta, de camioane, infrastructură și așa mai departe. Second of all,
as you can see, 19,000 liters per any fracturing. That means for one well you're using like hundreds and even thousands of tons of water. Cum vedeți, cantitatea este foarte mare, e vorba de 19.000 de litri pentru orice fracturare, deci se folosesc tone întregi de apă pentru un singur foraj. And the water sources are not renewable. I mean, they are just underground water sources. Iar apa folosită nu provine din resurse regenerabile. That's how they're making this network of horizontal fracturing. Vedeți aici o rețea orizontală de fracturare. And here is the view from Texas. What is at the end? Și priveliștea cu ceea ce a rămas în Texas după fracturarea hidraulică. Okay, somehow they're also illegally water drilling because they have their own well and they can just pump it water from their own well and no one can see and understand that they really illegally taking this water from you. Și de asemenea ei pot să fureze ilegal pentru apă, pentru că permisiunile pe care le au, noi nu vedem decât un puț și nu știm dacă ei scot sau nu apă de acolo și e vorba despre apa noastră. Second of all, you know about this lack of transparency. You can't really be every time there and you can't see what is happening because it's happening underground. Asta este o problemă de care v-ați vorbit și voi, lipsa transparenței, pentru că din păcate nu putem să fim fizic prezenți de fiecare dată când se forează și să vedem ce se întâmplă. And in our region, we know about the corruption in the political sector. We know about all the industry which is staying out of the public awareness and so on and so on. Și în regiunea noastră știm foarte bine cum stau lucrurile cu corupția în domeniul public, în mediul politic și cu cei din industrie care țin deocamdată să fie deoparte de opinia publică. Georgetta already told you about the lack of regulation. It's not just here, it's everywhere. Even in the United States, there is no normal gas and shale gas or conventional, unconventional. It's not mentioned in the regulation. And it's the same in European level. So that's the reason now we are receiving 2 reports in European Union, in European Parliament, and there will be some regulation maybe at the end of this year. Așa cum a spus și Georgetta, nu există niciun fel de regulament din punct de vedere legislativ și acest lucru e valabil nu doar aici, ci și în Statele Unite. Nu se face în lege diferențiere între convențional, neconvențional, gaz natural, gaze de șist și așa mai departe. Există însă lucruri rapoarte la nivelul Parlamentului European și probabil că la un moment dat vom avea o astfel de legislație. According to the official information from the United States, 1 of 20 wells has incidents. Aceasta este o informație din surse oficiale din Statele Unite care ne spune că unul din 20 de puțuri prezintă niște incidente. And that's the official information from the industry. You can imagine it's happened often, more often. Și este o informație oficială din partea industriei, deci putem să ne imaginăm că se întâmplă mai des. And you know that when we have such a underground water basins, even one incident can contaminate, can poison all the water sources over there, even one. Și când e vorba de rezerve de apă care se află sub pământ, contaminarea unei rezerve poate să ducă la contaminarea întregii pânze de apă freatică. You can't put cameras in this place, in the water basins. You can't monitor it really. Iar în rezervele de apă subterane nu putem să punem camere ca să vedem ce se întâmplă. Okay. Contamination. You know about this report, the chemicals used in hydraulic fracturing, hundreds of different chemicals, mostly of them very, very poisoned. Poate că v-a văzut răspunsul de acest raport, este vorba despre substanțele chimice folosite în fracturarea hidraulică. Știm că e vorba de sute de substanțe, foarte multe dintre ele extrem de toxice. They told you about these ponds. They're using 60% of the water is going back with all those chemicals and so on, so it's going back somewhere. Și de asemenea, ce a spus și Jessica, faptul că acest tip nu se recuperează. This one, it's Fracking is a form of natural gas drilling, an alternative to oil. There's no oil gas drilling, bring it down to small towns, so everybody's willing. People turn on the lights and the joints make a kill. Water goes into the pipe to the ground, over pressure rights.
English, but explain almost everything about front-end, especially about front-end. Ați văzut o modalitate foarte rapidă și eficientă de a explica exact ce presupune facturarea hidraulică, se referă la Statele Unite, dar e valabil oriunde. So, what happened in Bulgaria? These pictures you're seeing now is from October 2011. Ce s-a întâmplat în Bulgaria? Ilustrația pe care o vedeți aici este din octombrie 2011. And when we start our campaign, we start in June last year, June 2011. Noi am început campania în iunie 2011. We didn't know about this. We really didn't know. We just heard that Chevron took a concession about applying for using natural gas. And we know who is Chevron, so we start dealing with this. Și nu știam exact ce se întâmplă, nu știam despre gazele de șist, știam doar că Chevron au primit un contract de concesiune pentru exploatare de gaze naturale, știam însă exact cine sunt cei de la Chevron și atunci ne-am mobilizat imediat. At the very beginning, the public awareness was zero. Even people like me, who is involved in climate action, in renewable sources and energy and climate at all, even I was not aware about the situation. La început, publicul nu era absolut deloc informat, nu existau informații despre asta, care și eu, care sunt activist de mediu de foarte mult timp, nu știam despre această problemă. At the beginning, we complained the act of the Ministry Council that gave the permission to Chevron to drill in Bulgaria. La început ne-am adresat plângerile miniștrilor care semnaseră contractul de concesiune. That's their block here. No, Aceasta este porțiunea concesionară. And the current decision was never made because you will understand later why. But the current decision, yeah, we complained in the court the decision of the Ministry Council. Au dat o judecată pentru contractul de concesiune, însă tribunalul nu a ajuns la nicio decizie. Because there was no public consultation before this act of giving permission to Chevron to drill in Bulgaria. Iar ei și-au bazat plângerea penală pe lipsa totală a consultărilor publice înainte de semnarea contractului. What happened then? The granary of Bulgaria, Dobruja, and some other part of Bulgaria, which is the granary, was in risk. Exista riscul să fie afectată zona numită grânarul în Bulgarie, unde se cultivă grânul. We start the campaign in Bulgaria in the summertime, where like 20-30 people, one action per week, just small actions, but start with a provocation that something is going on with the granary of Bulgaria and the biggest water source over there. Și am început pentru că era vară și am plecat cu acțiuni foarte mici, o acțiune pe săptămână cu 20-30 de oameni, însă am început să facem cunoscute aceste lucruri, faptul că există un potențial risc care va afecta grânarul Bulgariei și rezervele de apă importante de acolo. Start Facebook campaign, translating Gaslands and so many other movies, start collecting people. At the very beginning, it was like a close group of people where we can trust each other and just to work on starting the campaign. La început am tradus materialele pe care le aveam, am tradus piesele în limba bulgară și celelalte documentare, am început o campanie pe Facebook și chiar la început era vorba de un grup foarte restrâns de oameni care ne știam între noi și care puteam să avem încredere unii în ceilalți. It's important to have people at the beginning, a circle of people which you can trust, because here in Romania you have Securitate, political ex-spies, agents, whatever. In Bulgaria we have the same, which is DESE, Državna Sigurnost. E foarte important să începeți campania cu un grup de oameni pe care să-i știți și în care să aveți încredere, pentru că și aici, ca și în Bulgaria, există securitate, există poliție politică și trebuie să știți cine sunt oamenii implicați. So it was important to form a good group with people with opinion, with technical knowledge, but just a little bit closed at the very beginning. Then we open the campaign and start from the bottom up model. Deci a fost foarte important la început să avem acest grup închis. Am avut niște oameni care au și lider de opinie, dar aveau și expertiză tehnică. După ce am format acest nucleu, am deschis grupul și am început campania. Then what happened?
That's impressive, yes. That's what we want. 6 months after our first events, first crossing the road, it was like flash mobs at the beginning, because we were not applying for a demonstration. We just collect these 30 people, and in front of the Ministry of Energy, there is a pedestrian place of the road. So we just crossing the road from both sides, but like for 10 minutes. Yeah, for 10 minutes you're just crossing, and that stopped, that blockade. Ce vedeți aici este după 6 luni de când am început campania. La începutul campaniei, vă spuneam, am avut acțiuni foarte, foarte mici, cu 20-30 de oameni, acțiuni pentru care nu am obținut o autorizație de protest, erau acțiuni de tip flash mob și vă dau un exemplu. În fața Ministerului Energiei există o trecere de pietoni, ne strângeam câte 20-30 și traversăm pe trecerea de pietoni în ambele sensuri, timp de 10-15 minute. For the beginning, when you're rising a campaign and you don't have enough people, it's not necessary to make huge demonstrations, but just provocative actions and flash mobs. La început, când evident că nu aveți destui oameni în campanie, nu e important să încercați să faceți demonstrații ample, ci acest tip de acțiuni foarte mici care să provoace și să atragă atenție. For example, you're always good to use the events of the powerful people, like the prime minister or the president, where they are somewhere, you're going with your banners and make this provocation. Un exemplu foarte bun este să vă folosiți de evenimentele publice deja anunțate ale liderilor politici. Dacă, de exemplu, primul ministru se află la o adunare publică, vă duceți și voi imediat bannerul acolo. For example, we have such an actions like the prime minister is going to talk, opening some new square or something like this. A lot of people going, 20 people with posters. And for example, there was a friendly football game, and the prime minister is one of the players going on the stadium with this poster. Such kind of provocation actions, not with so many people, but taking awareness. Noi am făcut, de exemplu, asta, am fost prezenți în ocazii în care primul ministru inaugura, de exemplu, o piață publică și a avut loc și un meci amical de fotbal. La un moment dat, primul ministru era pe teren, iar noi ne-am dus în stadion cu bannere. And also during this time, you're starting to produce badges, leaflets, banners, websites, Facebook groups. During this time, at the beginning. Și tot momentul acesta de început este momentul în care începeți să produceți primele materiale, pentru că grupurile de Facebook începeți să faceți pliante, să faceți insigne, să faceți materiale mici pe care să le distribuiți. And organize regular actions, one huge action per month, and per any week, small events. Și puteți face o acțiune mai amplă o dată pe lună, de exemplu, dar fiecare săptămână cu doar o acțiune mai mică. Just to keep the pressure and to raise the awareness. That's how the media somehow they can't stop during so many actions and actions. They can't stop outside. Somehow they are starting to look in it. Pentru a menține presiunea constantă și interesul constant, pentru că dacă veți avea acțiuni atât de frecvente, presa nu va mai putea să ignore subiectul. And if the actions are beautiful, if the actions are provocative, interesting, then this is a good recipe for a media awareness. Și e important ca acțiunile, chiar dacă sunt mici, să fie frumoase din punct de vedere vizual, să atragă atenția, pentru că așa, de exemplu, veți avea poze în mass media. Our biggest actions was on 3rd of October, then 8th of November, 26th of November, and then 14th of January, this action. Am avut acțiune în octombrie, noiembrie și ceea ce vedeți aici este de la acțiune din decembrie. No, 14th of January. 14 ianuarie. And 14th of January is a traditional date for like 5 years. Every year there is a huge civil society event. So this year was the shale gas in Bulgaria. În Bulgaria este o tradiție în ultimii 5 ani, 14 ianuarie este o zi dedicată mișcărilor societății civile și fiecare an există o cauză pentru care lumea se mobilizează, dar anul acesta au fost gazele de șist. But on 26th of November, during one of our events, and this is very important because all the time it was, and still it's unofficial movement. I mean, there are some NGOs, active groups, local communities, even parties, but always it's unofficial. Și lipsa caracterului formal și faptul că nu e o mișcare oficială ne-au protejat, nu au putut să ajungă la o singură persoană să spună acesta este liderul campaniei și nu au putut să ne asocieze cu alte grupări din afară interesate.
26th of November, during one of our actions, we made something important. According to the legislation in Bulgaria on direct democracy, we have collecting signatures for referendum, and there is another one which is civil initiative. So we form as a general assembly at the end of one of our demonstrations. We made a general assembly with 80 people, and they collect 7 persons like executive committee, and then they just prove the text for a petition. În Bulgaria avem niște exemple de inițiative civile în democrația directă, o formă este referendumul și mai avem ceea ce se cheamă inițiativă civilă. Asta am făcut în noiembrie la una din mișcările noastre. Suntem 80 people. 80 people, yeah. According to the legislation, it's more than 50, but we have 80. Am redactat textul unei petiții și au fost 80 de oameni care au semnat-o. După conform legislației, nevoie de 50 de oameni, ne-am avut 80. And according to the Bulgarian legislation, you have 3 months to collecting signatures. I think there is similar here in Romania. Și odată au... Scuze, e vorba de inițiativa cetățenească, legislativă, doar că la noi legea spune 150.000 de semnături. Asta a fost In our case, it's 150,000 signatures. Okay, so you have to collect more. Yeah, but we are using this petition not because of the petition itself, but because we are using as an instrument just to have people collecting signatures. And that's informational campaign. When you're collecting signatures, you have to prove the people, you have to explain them what is the situation and how they can solve it. E mai puțin vorba de succesul din punct de vedere legislativ. Am folosit petiția aceasta ca pe un instrument, pentru că în momentul în care cer oamenilor semnături, le explici despre ce este vorba și ai deja o campanie de informare publică. Yeah. At the end, we had like 51,000 signatures in Am this strâns până petition. la final 51.000 Real signatures, I mean not online, but... semnături reale, nu strânse pe internet, ci fizic pe foaie. And our Facebook group at that moment was 60,000 people. Iar grupul nostru de pe Facebook în momentul acela avea 60.000 de membri. Facebook activities was very, very important. That was crucial. There were people working only on Facebook activities. Toată campania de pe Facebook a fost extrem de importantă pentru mișcarea noastră. Am avut oameni care au lucrat numai pe Facebook. We have one bigger group and we have some other groups. For example, we had a group of the organization committee, National Based Organization Committee. Am avut un grup mare și mai multe grupuri mici. Am avut, de exemplu, un comitet național al organizațiilor. Which include co-spokespersons, campaigners, people there involved in many years, but also involve some representatives from different local groups. În grupul acesta, numit comitet, se aflau activiști și oameni deja implicați în domeniu, dar și reprezentanți ai grupurilor de inițiativă civilă din comunități. There was also local Facebook groups for different regions. Like we have like 10 groups of different regions, people, they're dealing, talking about their own activities, local activities and so on. Și mai existau niște grupuri mai mici împărțite pe regiuni. Am avut 10 astfel de grupuri regionale pentru toată țara, pe Facebook. And we also had thematical Facebook groups, for example, of designers or press people, they're working on media issues and so on. Și am mai avut în campanie și grupuri tematice pe Facebook, adică, de exemplu, cei care se ocupau cu designul materialelor sau cei se ocupau cu relația cu presă. And when we solved to organize on 14th of January this action, we had idea that it's not enough to have only one action in Sofia. So during this time, we have in 15 cities in Bulgaria actions like this kind of march. And also we have people, Bulgarians, they are living outside of the country. They organized an actions in Paris, Copenhagen and London. Și în momentul în care ne-am hotărât să organizăm această acțiune amplă pe 14 ianuarie, ne-am dat seama că nu e de ajuns să facem o mișcare în Sofia. Au avut loc marșuri similare în 15 orașe din Bulgaria și în alte orașe din Europa, organizate de comunitățile de bulgari care locuiau acolo. Okay, so just few days after this demonstration, the Chevron proof, the Chevron concession was rejected by another decision of the Ministry Council.
Și la câteva zile după protestul din 14 ianuarie, contractul de concesiune cu Chevron a fost anulat de la același Consiliu de Miniștri care a semnat. But of course that was not enough because you saw there are so many other companies there that have these supplies. Dar desigur știți că nu este destul, sunt multe alte companii care sunt interesate de aceste exploatări. So we just keep the pressure, and it's also very important then that we have people also every day in this period of time in the parliament, inside the parliament, talking, lobbying, trying to push the parliamentarians. Și așa că am hotărât să menținem în continuare presiunea la un nivel constant. A fost foarte important de asemenea în această perioadă că am avut oameni în Parlament care au făcut o mișcare de lobby și care au vorbit în permanență cu parlamentari. And working on lobby, we convinced some of the opposition groups to apply, to make suggestions for a new legislation about this ban. Și așa am convins, de exemplu, anumite grupuri politice din opoziție să înceapă să lucreze la o inițiativă legislativă care să interzică această exploatare. On 18th of January, just one day after the rejecting Chevron concession, the parliament banned fracking with such a numbers: 166 in favor and just 6 against the idea. Pe 18 ianuarie, deci la 2 zile după ce contractul cu Chevron fusese anulat, în Parlament s-a votat moratoriul împotriva fracturării hidraulice și cifrele reprezintă voturile 166 pentru, 6 împotriva. It was a huge success. I mean, it spread all over the world because we have such a network with international campaigners. So it was in Reuters, New York Times, all the big medias. A fost un succes răsunător și s-a dus în toată lumea pentru că am avut o rețea de activiști din toate țările, așa că toate marile ziare, toate marile reprezentative din presă ne-au preluat. It was the second ban after France. Și a fost al doilea moratoriu adoptat după Franța. Very important was that the ruling party group tried to change the text at the very last moment and make it inefficient. Un alt lucru important a fost faptul că partidul aflat la putere a încercat să schimbe textul moratoriului în ultima secundă, astfel încât el să devină ineficient. And that happened 2 days before this, before 18. Și asta s-a întâmplat cu 2 zile înainte, deci pe 16. So we are applying for a new demonstration on 18th, and we said, okay, in 18th we have another demonstration, which will be bigger than the previous one, and if you're not banning the fracking on 18th, it's your problem. Așa că am anunțat că pe 18 o să organizăm o demonstrație și mai amplă decât cea de pe 14 și ne-am spus pe 18 dacă nu votați împotriva fracturii hidraulice, problema voastră. And they were very scary, and because they tried to cheat us, and we found that they are cheating us, at the end we wrote the text for the ban. Și s-au speriat puțin, mai ales prin faptul că au încercat să trișeze și ne-au descoperit că au încercat să trișeze, așa că finalitatea a fost că noi am scris textul moratoriului. That's the situation, not just in Bulgaria. Just after the decision, the ban, just after the ban, we start to work on the international level. We knew that it's the same problem in Romania, in Poland, and all over the world because that's the next bubble of the same fossil fuel companies, corporations. Și imediat după ce s-a terminat campania noastră cu votarea moratoriului, am început să acționăm la nivel internațional, în Polonia și în alte zone din Europa, pentru că ne-am dat seama că aceste gaze de șist sunt mai ale interesat companiilor care exploatează combustibili fosili. The first country we approached was Romania. Și prima țară pe care am contactat a fost România. Because of two matters. First of all, because the lobbyist was in Romania at the same time. Și asta din două motive. În primul rând, pentru că aceiași lobbyiști care lucrează în Bulgaria se aflau și în România în această And second of all, the non-Balanche, this water basin is partly in Romania, and if you contaminate the basin, that will break the granary of Bulgaria. Și în al doilea rând, pentru că una din zonele aflate pe lista de fracturare conține un bazin de apă care, dacă ar fi contaminat, acest lucru ar afecta și Bulgaria. You have to know that the corporations using the back door of Europe through Romania and Bulgaria as a new member state. Și trebuie să știți că toate aceste corporații folosesc noile state membre, adică România și Bulgaria, ca pe ușa din spate pentru a intra
And it's about GMOs, it's about fossil fuels, it's about some other, bubbles. Și e vorba de tot, de organisme modificate genetic, combustibili fosili, absolut tot. And now it's mining. Their new strategy of mining is going through the back door of Bulgaria. Și acum e vorba de minerit, de noile strategii de minerit, tot așa intră în Europa pe ușa din spate, cum este asta, Bulgaria și România. So, it's very useful for you if you don't have it, because you can see your water resources, underground water resources. Aceasta e o imagine foarte folositoare dacă nu o aveți. For us, this was the most important for us here. Yep. Yes, I know. Okay, that's one of our posters. Just a week after the ban, we was in front of Romanian embassy in Bulgaria. La o săptămână după ce s-a votat moratoriul, noi eram în fața ambasadei românești în Bulgaria. Even the weather conditions was really, really disaster. Chiar dacă vremea era un dezastru. It's totally cold and raining, snow raining. But doesn't matter, there were more than 100 people in front of Romanian embassy, urge Romania to use the ESPO Convention, which is the Trans-Border Contamination Convention, and the OCOS Convention, which is applied to information and to justice. Și acolo, în ciuda vremii, s-au aflat mai mult de oameni care îi îndemnau pe români să folosească de instrumentele pe care le au de convenții, cum e Convenția ESPO, de exemplu, referitoare la contaminarea transfrontalieră. Okay, so you better start talking about water security in Romania. Water security is the next issue we are facing as a world nations. Și un subiect foarte important care trebuie să-l abordați repede este siguranța apei, rezervelor de apă. Talk about food sovereignty as well, about land using, about common goods, and so on and so on. Și mai trebuie să vorbiți despre suveranitatea alimentară, despre felul în care folosesc terenurile, despre bunuri comune și toate aceste lucruri. Here are my contacts, and briefly I'd like to put some more advices for you as a campaigners. Aici aveți detaliile mele de contact și foarte pe scurt în încheiere vreau să mai dau câteva sfaturi pentru activitatea voastră de activiști de campaigner. First of all, and very important, if you can just write it somewhere in Romanian process. El o să spună în engleză, o să traduce, o să scrie în român. So talking about fracking. Just one second. Will you take questions after that? Yeah. După ce terminăm și sigur o să fie mai mult. Sper. So, talking about fracking, there are just two options. Yes or no. There is nothing in the middle. There is no fracking with something but without anything or blah blah blah. There is fracking or no fracking. Yes or no? Primul lucru pe care trebuie să-l spunem este că în privința fracturării hidraulice există două posibilități, da sau nu. Poate că o să auziți de fracturare hidraulică un pic sau combinat cu alte metode sau cine știe ce nu. E vorba de da sau nu. Yes or no? Yes or no, yeah. And you should know that here is the campaign. You're campaigning no. Și trebuie să știți că toată campania voastră este pentru această posibilitate, pentru nu. And you should base your campaign on this, very important from the very Și beginning. asta trebuie să fie principiul de bază al campaniei. Second of all, and very, very important, stop using the word risk. Risk. Și în al doilea rând, foarte important, nu mai folosiți cuvântul risc. It's not about risk, it's about facts. We have huge amount of water we're using for fracking. We have surely contamination or poison the water, and we have a fact that it's create small earthquakes. Small earthquakes can unlock bigger ones. Nu mai vorbiți despre riscuri, pentru că ne confruntăm de fapt cu niște fapte. Toate acestea sunt sigure, este sigură cantitatea de apă pe care o folosim, este sigură contaminarea apei freatice și la fel de sigure sunt cutremurele care se întâmplă ca urmare. And you can use examples from all over the world. Și aveți exemple din toată lumea. Talking about risk, people are thinking, okay, there is risk in everything.
Pentru că dacă vorbim de risc, totul devine mai relativ. Oamenii spun, bine, există un risc în orice. Talking about facts, people can choose this one or this one. Dar în momentul în care expuneți niște fapte, oamenii trebuie să facă o alegere, fie de o parte, fie de cealaltă. So, risk, facts, not risk. Third of all, exploration is exploitation as well. I mean, both processes using fracking. So when you're demanding for ban the exploration and exploitation, both. That's what we made. Un alt lucru foarte important pe care noi l-am aplicat, explorare înseamnă de fapt un fel de exploatare. Fracturarea hidraulică se folosește... Sau prospecțiuni, cum le spune ea acum. Prospecțiunile Nu, prospecțiunile înseamnă forare. Și forarea urmează fracturarea. Așa este? Da? Dacă e poți să revenim... Nu, eu vă spun pentru că mie mi-a explicat cineva de la agenția de mediu din Constanța. Scuzați-mă, doamna Georgeta. Ei vor face două fracturări. Haideți să lăsăm pe de asta vă să termine și după aceea la Constanța o să discutăm că e un subiect. There is a small detail that in the exploration process, at the very beginning they are making seismic exploration, which is not fracking. But that's the very first step. The second step in the exploration, and then they're always using it, it's a fracking. One or two in different places just to see what is the amount of gas coming from fracking. Deci chiar partea de foarte început a explorării presupune niște prospecțiuni seismice. Deci sunt niște teste seismice și acolo într-adevăr nu se folosește fracturarea hidraulică. Dar imediat după toată faza de explorare se forează și se folosește fracturarea hidraulică. So exploration means exploitation. And in Bulgaria they start to argue, okay, but we should know what are the resources we have in Bulgaria. So let them explore with fracking, but then we will decide to exploit or not to exploit, which is not good. Pentru că ambiguitatea asta a dus în Bulgaria la o dezbatere. Oamenii au spus, lăsați să exploreze ca să știm și noi pe ce resurse ne bazăm. Și după aceea, când aflăm resursele în urma explorării, ne mai gândim dacă le exploatăm sau nu. Dar asta nu este o posibilitate. And we know how deep are the shale rocks, we know how high they are, and we also can use the satellites to approach what are the shale rocks. Știm exact la ce adâncime se află statuile de șist, știm ce grosime au și putem să obținem informațiile acestea din satelit. And you know, they'd like to make the exploration with fracking just to say that it's okay, you can see, it's okay. Și deși ar putea să obțină informațiile din satelit, ei preferă să utilizeze fracturarea hidraulică în timpul explorării, pentru că apoi să spună, ați văzut și voi că nu se întâmplă de fapt nimic. And all we know that just a couple of years, 2 or 3 years, the contamination is going back in our water supply. But it's very late, because in these 3 years, they were always repeating, it's okay, so give them the permission to explore, or to exploit. Și efectele, cum ar fi contaminarea apei, nu le simțim decât după 2-3 ani, când deja e foarte târziu, pentru că în acești 2 sau 3 ani au tot spus, vedeți și voi, este în regulă, nu se întâmplă nimic și atunci li s-a dat permisul de exploatare. Another one very important, because I was in Austria in the end of February, and the OMV director of this new drillings department made such an experiment. He took a glass of water and drank it and said, that will be the fluid we are using in fracking. Un alt lucru important, am fost în Austria la începutul acestui an și acolo directorul OMV de la departamentul care se ocupă de forare a făcut un experiment, a luat un pahar de apă, l-a băut și a spus fix ăsta este lichidul de fracturare. First of all, it's very populistic, yeah? No. But first of all, it's inefficient if they're using only water. It's inefficient and they can make it only for example, you know, to convince you. E o chestie foarte populistă pe care o fac ca exemplu să te convingă, să noi știm că fracturarea care folosește numai apă nu este deloc eficientă. And second of all, which is more important, that chemicals, the toxic chemicals, are not just in the fluid, they are in the shale rock itself. Și
Și un alt lucru foarte important este că substanțele chimice toxice nu se află doar în lichidul de fracturare, ci chiar în stratul de șist. So even you frack the shale rock with a clean water, the toxics like radioactive elements, like heavy metals, they're in the shale rock. So crushing the shale rock, all of those toxics are going back in the water. Pentru că chiar dacă folosești numai apă pentru a fractura șisturile, în șisturi se găsesc elemente radioactive și metale grele care se pun astfel, se amestecă cu apa. And it was very important that we mention it in Austria, and especially the German professor mentioned it in Austria during the same presentation we got there, invited by the Austrian movement. And just 3 days after our presentations, the local mayors reject the idea, and 3 days there, after they reject, the oil company frees their ideas to make fracking in Austria. Și e foarte important că am fost la prezentarea aceea și că am menționat acest aspect și afirmația noastră a fost susținută de un profesor din Germania, pentru că la câteva zile după ce ne-am ținut noi prezentarea, primarii din localitățile vizate au spus nu fracturării și la câteva zile mai încolo OMV și-a suspendat planurile. Okay, so that was really important things. All the others. Yeah, you can put it that toxic chemicals are in the shale rock itself, not just in the fluid. So different actions, flash mobs, use their own events to make attention, to build attention and awareness. Appels in the court, I mean always using this complaints in the court on their own decisions. Toate metodele pe care vi le-am spus înainte, acțiuni multe și mici, acțiuni de tip flash mob, să vă folosiți de proprii de lor evenimente, să faceți plângeri penale. Involve more green and justice groups in your campaign. Green and justice groups, like even the bird protection society, you have to involve in the... Și să folosiți, să implicați în campanie cât mai multe grupuri active în domeniul protecției mediului, chiar dacă nu sunt pe tema aceasta. That's really important because in Bulgaria what we faced was that in our movement there was people from the communist to the far right. One of them, you know, fighting for the national sovereignty and against the corporations. The others are environmental groups. They are fighting about, about the environmental issues and the green issues, and there were some left groups. They are fighting about justice and so on. So you have to involve people from different spectrums, from different political background, from different society background. În campania noastră am avut oameni extrem de diferiți și grupări diferite. Unii erau comuniști, unii erau de extremă dreaptă, unii luptau pentru suveranitatea națională, unii luptau pentru cauze ecologice, unii luptau pentru justiție. Deci e foarte important să aveți oameni care provin din medii foarte diferite. Talk about water security, talk about food sovereignty. Și vorbiți foarte mult despre aceste subiecte, despre siguranța alimentară și despre siguranța apei. Talk about Vrancea. Really important. Vorbiți despre Vrancea. Because a small earthquakes can unlock Vrancea earthquake. Pentru că niște cutremure mai mici pot să provoace un cutremur mai mare în Vrancea. And then Chernobyl, even the nuclear power plant, can explode. Și vorbiți și despre centrala nucleară de la Chernobyl și despre ce s-a întâmplat dacă a explodat. Or you can even also using that Chernobyl mean black water, yeah? Chernobyl, apă neagră, da. So fracking is black water. Talk about alternatives. Talk about that we have the idea, we have the solutions, the energy independence based on the local decisions of renewable, sustainable, on our roofs, in our garden, and so on. We have the solutions, we have alternatives. Și vorbiți tot timpul despre alternative, despre faptul că avem soluții în energia regenerabilă, despre faptul că avem soluții pe care le putem implementa la nivel local. And it doesn't matter if you solve the independence from Gazprom, when you have dependence from some other companies. It's still dependence. Și este un lucru fals faptul că rezolvați dependența de Gazprom, dar nu faceți decât să o înlocuiți cu dependența față de alte companii. Yes, and
and talk about speculation in this sector, that it's a bubble, that shale formation is in fact not such an amount, not such a potential, but just 10% of it, and so on and so on. That those corporations, they're lying every time. They're just using for the market, for their shares, to pump their shares up. Și vorbiți tot timpul despre faptul că tot ce se întâmplă e de fapt un balon de stăpână. De exemplu, zăcământul marcelus din Statele Unite s-a dovedit a fi la 10% din cât se estimase și vorbiți tot timpul despre faptul că aceste companii mint în privința estimărilor ca să își ridice acțiunile la bursă. You know about the peak oil? And they're using the oil just connected to the currency, to the money. Now they're talking about the peak oil that is going to be in a few years or a few centuries, or different opinions, different approach. Vă amintiți că se vorbea despre criza petrolului și de faptul că zăcămintele de petrol urmau să se termine foarte repede și acest lucru era exploatat în strânsă legătură cu banii. Acum, iată, se vorbește de o criză a petrolului și de zăcăminte terminate în câțiva ani sau poate în câteva secole, nu se știe. And the oil is over. It's almost over, the oil. So they're using this new bubble of unconventional gases just to make the change, to rechange from the currency from the oil to connect it to the gas. Însă petrolul este pe care să se termine și se folosesc de acest nou balon de stăpână al gazelor naturale ca să transfere legătura cu banii de la petrol la zăcămintele noi de gaz. And at the end, I just release the text. Yes. At the end, I just like to show you what happened with the text. We wrote the first. We wrote the first text for the moratorium, for the ban. It's a ban because it's not for any years. It's not a moratorium. In fact, it's a total ban. Nu e vorba de moratoriu propriu-zis, moratorium este de obicei pe durată finită, însă în cazul lor e vorba de o interzicere fără să se specifice perioada. But they argued that our first point, which is here, the old one, here is the text on English, that prohibits the application. You can write it, you can read it and translate it if you like. That was the first text of the most important point one in our decision in ban. Acesta este primul articol din textul pe care l-am scris noi și este cea mai importantă parte a deciziei și spune că se interzice total folosirea tehnologiei de fracturare hidraulică, cunoscută și sub alte termeni, sub alte denumiri, fracking și așa mai departe, constând în injectarea unui amestec de apă și alte substanțe fluide sau sub formă de gel amestecate cu compuși chimici la o presiune mai mare de 20 de atmosfere sub suprafața Pământului pentru explorare sau exploatare, în scopul de a extrage și de a produce petrol sau gaze naturale pe teritoriul Republicii Bulgaria. So they argued that this text, which is very complicated text, but it should be complicated just to stop because there is no. If you have in our legislation shale gas, it's easy. Ban shale gas, but we don't have shale gas in our legislation. So we have to find all those mass efforts just to ban it in real, as a theory. Și mi s-a spus că este un text mult prea complicat și că trebuie să spunem să interzic gazele de șist sau ceva în genul acesta, dar ne trebuie un text complicat ca să acopere absolut orice posibilitate. But then they argue that this 20 atmospheres is in fact banning the conventional gas as well. Even it's not here. După care mi s-a spus că această versiune limită de 20 de atmosfere ar afecta și extragerea gazului convențional, dar nu este adevărat. So they form a new commission, parliamentary commission, to see on the text and to make it better, just to not ban the conventional gas. Așa că au făcut din acest motiv, faptul că ar afecta și industria gazului convențional, au format o nouă comisie parlamentară care să analizeze textul și să-l facă mai bun. And then it was like 3 months. It was like very easy period of time where they are making something but not consulting with us. And după care a urmat o perioadă
perioadă aparent foarte relaxată, de 3 luni de zile, în care ei tot aveau consultări, dar nu se mai consultau și cu noi. At the end, very interesting consequences, because at the end, just a second, I'll tell you the date. Una e vorba de a nu restricționa exploatarea gazelor convenționale. Ăsta a fost reproșul Comisiei Parlamentare. Presiunea respectivă se folosește și acolo. Și cel puțin oficial pretextul de a îmbunătăți textul. So on 14th of June, Pe 14 iunie, there was a parliamentary session where they will vote on the next text, on the new text of this point 1, which was the most important one. deci pe 14 iunie a avut loc o sesiune parlamentară pentru a se vota asupra noii forme a textului de la articolul 1. But they didn't show us the text. They show us the text 2 days before the decision. Însă nouă nu ne-au arătat textul în tot acest timp, ne-au arătat cu 2 zile înainte să se voteze. So we built very fast awareness, Așa că am început să informăm lumea foarte, foarte repede. but the lucky consequences was that on the 13th of June, the parliament, on the birthday of the prime minister, the same day, the birthday, Pe 13 iunie, cu o zi înainte de vot, era și ziua primului ministru, they voted for the new Forestry Act of Bulgaria. au votat pentru noua lege a managementului forestier. And there was a campaign about new Forestry Act from almost the same people, like 4 months campaigning. Și bineînțeles că și acolo a existat o campanie timp de 4 luni de zile și cam aceiași oameni erau implicați în ambele And campanii. nothing happened. They just vote for this lobby text on 13th of June, just a day before the session for the new text of the moratorium for the ban. Așa că pe 13 iunie, fix cu o zi înainte să se voteze în privința gazelor de șist, au luat decizia să voteze în privința pădurii. And that happens very interesting thing that on the same day people organize themselves in the Facebook and they blockade the most important crossroad in Sofia for a few hours. It was occupied action, blockade, total blockade. Însă ce e interesant este că oamenii s-au mobilizat foarte bine pe Facebook, așa că pe 13, timp de câteva ore, au blocat una din cele mai importante intersecții din Sofia, o mișcare de tip Occupy. And it was sure that on the next day will be the same. Și era sigur că a doua zi se va întâmpla la fel. So on 14th of June, early in the morning, we receive a call from the parliament. Așa că pe 14 iunie dimineața, foarte devreme, am primit un telefon de la Parlament And they invite us for the last consultation about this new text of the ban. și ne-au invitat la ultima consultare în privința textului pentru moratoriu. But we were with wings because of the previous day mass action, mass blockade. Noi aveam deja costumele cu aripi, pentru că participaserăm la acțiunea din ziua anterioară, la blocada intersecției. So using these wings, using this power, we told them, no, you're not going to solve this text because this evening there will be more people. We will involve all the other people from our movement in the forestry movement, and maybe that's the last days of your parliament, your government. Așa că cu energia din ziua anterioară ne-am simțit foarte curajoși și le-am spus nu venim la nicio consultare, nu votați textul în forma asta, dacă îl veți vota, veți avea de-a face cu mișcări foarte mari ale societății civile și s-a sfârșit cu Parlamentul vostru. So then again we wrote the text of point 1. Așa că tot noi am scris textul de la paragraful 1. And now the text of point 1 is very important on global level because we are now the first country banning every unconventional gas and oil. I mean there are so many groups in different places in the world fighting against coal seam gas, coal bed methane, tar sands and so on. So all those unconventional gases and oil, but not just shale gas. Textul acesta e foarte important pentru că suntem prima țară din lume care are un text care să interzică exploatarea oricărui fel de zăcământ neconvențional. Pentru că în lume, în momentul ăsta, sunt foarte multe campanii pro și contra zăcămintelor neconvenționale, nu doar gaze de șist. Dar textul acesta interzice orice fel de exploatare. And you better translate it because this text is very important. We just found a way how to make it in words this ban. So this is the new one. Yeah, this is the new one. Okay. This one. Deci se interzice total
eventual tehnologia de fisurare sau fracturare hidraulică sau orice altă tehnologie care presupune un amestec de fluide, gel sau gaz lichefiat, aditivi chimici și sau sub formă fluidă, așa, în puțurile de forare care să provoace crearea unei noi formațiuni sau expansiunea fisurilor existente natural în orice formațiune sedimentară. Ce înseamnă coal seam geologic? Seam. It's gas from the coal formations. Deci există mai multe metode convenționale. La urmă de gasele de șist este metanul de cărbune, așa numitele tar sands, care sunt un fel de nisipuri cu bitum și sunt vreo 5 categorii. Ei le-au inclus pe toate, nu doar gazele de șist. Asta era ideea. So here is the most important part of the text, where you are mentioning that, just a second, extending natural cracks or fissure system, there was another one, causing the creation of new formation or exposing the existing natural cracks. So all the o acoperire foarte generală, orice fel de forare care poate fie să producă noi fisuri, fie să cauzeze extinderea fisurilor și crăpăturilor existente în mod natural. The conventional gas and the conventional oils are bubbles. You're just putting the well and the bubble is going up. All the other unconventional gas and oil is the rocks, and you have to crush them or somehow burn them or making something with them, which cause these extensions or creations in the reservoir. Pentru că în cazul zăcămintelor convenționale sunt ca niște baloane de petrol sau de gaze, se exploatează foarte ușor. Aici, când se face în literatură se folosește termenul de pungi, pentru că nu sunt chiar rotunde, sunt forme mai neregulate. În schimb, aici avem de-a face de straturi de rocă care trebuie fisurate, trebuie măcinate, trebuie sparte, se creează fisuri. Și atunci, noi am pus textul acesta ca să interzicem orice fel de procedură care ar putea să provoace sau să extindă fisurile. So that's from me, and if you have any questions.